Cum mă comentați că guvernul din UCA va interzis în școli pentru că sunteți toxic? Cum comentați? Nu credeți că ar trebui să vă schimbați mesajul pentru tineri? Domnul avocat, ce speranțe aveți astăzi? Bună dimineața! Neață! Ce speranțe aveți pentru clienții dumneavoastră? Speranțe bune, că va fi o zi bună. Că va fi o zi bună. Comentați pentru că guvernul din UCA va interzis în școli pentru că sunteți toxici. Cum comentați? Hai că știți românește. Nu. Ei, n-au voie pe aici. Ești că n-au voie. N-are voie că... Așa. Stai că îi scoate. N-au voie că sunt simpli cetățeni. Așa. Deci au vrut să intre pe la avocați, dar nu au voie. Pentru că sunt simpli cetățeni, trebuie să intre normal ca orice cetățean. Răspundeți la întrebarea cum comentați că guvernul din UK va interzis în școli? Nu credeți că ar trebui să vă schimbați mesajele pentru cei tineri? Nu? E, nu, hai că înțelegi, lasă vrăjeala. Știți, fratele meu, nu vorbesc românește, da? Tu știi! Tu știi cum tu comentezi pentru că guvernul din UK va interzis în școli. Asta vreau ca să știu. Unde e informația?